Seria Timpul ca aliat, capitolul Înțelepciunea ca stil de viață. Episodul 3. Regretele, pacea și trecutul. Există un moment în maturitate când nu te mai doare doar ce ai pierdut. Te doare ce ai fi putut fi. Regretul nu este despre greșeală, este despre diferența dintre cine ai fost și cine ai fi putut deveni mai devreme. Ani irosiți, relații în care ai rămas prea mult, oportunități ratate, decizii luate din frică, drumuri pe care nu le-ai urmat și poate cea mai tăcută propoziție: ar fi trebuit să știu. Dar adevărul este acesta: nu știai și înțelepciunea începe exact aici. Regretul poate deveni două lucruri: o rană perpetuă sau o claritate definitivă. Când rămâne rană, te ține blocat în trecut. Când devine claritate, te eliberează pentru prezent. Regretul matur nu spune am distrus tot. Spune acum văd. Și această vedere este prețioasă, pentru că fără acele experiențe nu ai fi avut perspectiva de azi. Nu poți judeca trecutul cu ochii maturității de acum, pentru că maturitatea s-a construit tocmai din acele greșeli. Pacea nu vine când ștergi trecutul. Vine când încetezi să-l mai folosești ca argument împotriva ta. Când nu te mai pedepsești pentru lipsa de conștiință de atunci. Când nu mai compari constant unde ai fi putut fi. Când accepti că evoluția are propriul ritm. Ar fi trebuit este una dintre cele mai grele poveri. Te face să trăiești într-o realitate paralelă. Dar înțelepciunea spune: a fost așa cum a fost și m-a adus aici. Și poate că acesta este semnul unei maturități reale. Nu mai trăiești pentru a repara trecutul. Trăiești pentru a onora lecția lui. Regretul nu dispare complet, se transformă. Devine sensibilitate, devine discernământ, devine capacitatea de a alege mai bine. Devine compasiune față de tine și față de ceilalți. Pacea cu trecutul nu este uitare, este reconciliere. Nu mai alegi să compensezi. Nu mai alegi oameni pentru a demonstra că acum ești diferit. Nu mai forțezi succesul pentru a dovedi că nu ai pierdut timp. Doar alegi coerent. Și poate că înțelepciunea înseamnă exact asta. Să privești înapoi fără să te încordezi. Să-ți accepți greșelile fără să-ți pierzi demnitatea. Să înțelegi că fiecare etapă a fost necesară. Să spui simplu: acum știu. Iar acel acum știu este pace.